și gospodine. Dă-te mâine la o parte. Mihai! Ne dormiți de nu dormiți, vă rugăm să vă treziți. Dați urechea la fereastră și ascultați urarea noastră. Propășeți și surăre! Să vă zic întâi o față, mi-am luat și eu nevastă. Frumușică nu prea, 80 de ani avea. De urâtă nu-i frumoasă, te sperii văzând-o prin casă. De mâncare n-am ce zice, se pricepe să mănânce. Și mănâncă, frate dragă, cât o mămăligă întreagă. Și-a făcut o mămăligă de nici câinii nu o mănâncă. Nici motarul de pe văr nu mănâncă să-l omori. Și de crudă ce era, nici la foș ne plăcea. Multe eu voi spune, că eu stau de glume. Dacă încep acum o glumă, treceți-i de urătură. Că părtați și Durgaiă! La guvernul Roconis, guvernul lui Toricianu a fost însărgit cu banul. I-a bătut și cu tot, au vrut să afacerea de tot. Au făcut pe mizere, au făcut fără avere. S-a dus de tot la vale, s-au făcut legi personale. Vă părtați și Durgaiă! Aho, dragi cetățeni, cu toții vă străga acum la un an nou mai bun. Să nu mai fie sărăcie în țară, să ieșim din criză financiară, să putem trăi decent ca și cei din Parlament. Să avem și noi de toate, ca acum poate să-i poate. Să dăm și noi la hotele și la zile de timp. Bă, țapule! Că vă țară! Socoteți-l, dragăi! Oho! De urat acum aici până la dumneavoastră, de parte de casă, mai îndeamnă și alte case, cu bucate mai gustoase, cu mâine caldă foaie, cu vin de lucrare, cu nada drăgășani, la anul și la mulți ani. Că vă țăi și surgăreți!